Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Vărsător. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați clipul. În prima parte a acestei emisiuni voi descrie la nivel general tranzitele pentru această lună, iar apoi vedem ce ne spune energia prin intermediul cărților de oracol, cele de tarot, dar și prin talismane. Să vedem așadar despre ce este vorba. Decembrie este pentru voi o lună în care structurile nevăzute la nivel subtil, ambițiile ascunse și relațiile profesionale devin de maximă importanță. Energia lunii vă împinge să vă desprindeți de alianțe care nu mai au valoare. Să nu mai pierdeți timpul acolo unde nu se merită. Să integrați noi strategii și să restructurați puțin modul în care lucrați, să redefiniți ritmul interior. Este o lună a filtrării sociale, a maturizării, dar și a consolidării bazei spirituale și psihologice. Aveți planete puternice care vă activează în această lună casa a 10-a, statutul, casa a 11-a, colectivul și prietenii, dar și casa a 12-a care ne aduce încheieri. Deci, tema esențială pentru voi în această lună este următoarea. Înțelegi cine ești, eliberezi ce nu este al tău, te eliberezi de atașamente și îți asumi o nouă strategie de viitor. La început de lună am avut evenimentul de lună plină din Gemeni, care pentru voi s-a produs în casa a 5-a. Aici vorbim despre creativitate, despre expresie personală, despre iubire, copii, proiecte artistice și modul în care iubim noi. Gemenii ca și arhetip reprezintă comunicarea, mobilitatea, schimbul de informații, inteligența socială, iar evenimentele de lună plină ne aduc clarificări sau o culminare în tot ceea ce ating. În acest sens, pentru voi vorbim despre o culminare în zona iubirii, a unei relații romantice sau a unui proiect foarte creativ. Energia acestei luni pline a scos la suprafață adevărul unei situații în ceea ce privește o relație sentimentală, o realizare legată de talente, hobby-uri sau activități artistice. Un mesaj important pe care este nevoie să-l exprimi sau conștientizarea modului în care îți investești energia vitală. Această casă a 5-a are legătură cu bucuria vieții, iar luna plină aici nu este doar despre emoții, ci și despre identitate, bucuria vieții, puterea de a fi văzut. Poți încheia un capitol romantic sau poți înțelege ce tip de iubire îți trebuie cu adevărat pentru a duce relația către un alt nivel mai profund. Apoi Neptun își reia mersul direct în Pești, pe zona casei a doua, iar casa a doua reprezintă finanțele, resursele personale, talentele, stabilitatea materială și Peștii ca arhetip compasiunea, fluiditatea, percepțiile subtile, confuzia sau inspirația. Când Neptun iese din retrogradare, începe să clarifice zone care păreau neclare, instabile, mai ales în ultimele luni. În casa a doua înseamnă următorul lucru, că poți înțelege mai bine cum să-ți folosești resursele. Dispare puțin ceața și confuzia legată de bani sau de o sursă de venit. Îți activezi talentele spirituale, ești mai intuitiv atunci când faci cumpărături sau dacă te întrebi în ce să investești. Poți atrage venituri din activități creative, prin artă sau prin consiliere. Este un tranzit al încrederii în valoarea ta, îți ridică stima de tine și te ajută să înțelegi practic dacă modul în care îți cheltui banii are legătură cu vreo rană interioară sau pur și simplu îți este încă neclar ceva. Este un tranzit al încrederii în valoarea ta reală, nu în cea proiectată sau subestimată. Te ajută să îți crești stima de sine. Apoi Mercur schimbă semnul, intră în Săgetător, îți activează casa a 11-a, care ne vorbește despre prieteni, grupuri sociale, proiecte colective și viitor, aspirații înalte. Săgetătorul reprezintă adevărul, expansiunea, viziunea, înțelepciunea. Iar Mercur în acest context aduce claritate mentală, discuții importante și direcții noi în ceea ce privește colaborările, grupurile profesionale, prieteniile sau planurile de viitor pe termen lung. Pot apărea oportunități neașteptate, mesaje, invitații să participi la anumite evenimente. Gândirea ta poate deveni vizionară sau ar fi bine să
Fii vizionar în această lună, să te deschizi, să capeți o perspectivă mai largă, pentru că este un moment excelent pentru a te conecta cu oamenii și pentru o strategie mai clară despre viitor, dar la un nivel foarte inovator. Marte schimbă și el semnul, intră în Capricorn pe zona casei a 12-a, care reprezintă încheierile, inconștientul colectiv, limitele, izolarea, dar și vindecarea profundă. Capricornul reprezintă disciplina, structura, controlul și ambiția personală. Iar Marte este planeta acțiunii. Asta înseamnă că Marte în casa a 12-a este un tranzit intens, dar extrem de necesar. Energia se mută spre interior și generează conștientizare. Îți poți da seama cine este de partea ta și cine nu, cine ți este prieten și cine nu. Poți simți nevoia să te retragi, poți simți nevoia să eliberezi furia acumulată. Te ajută în legătură cu limitele sănătoase. Marte în Capricorn te obligă să fii strategic, să planifici în tăcere, să lucrezi din umbră, să nu vorbești despre planurile tale cu nimeni. Îți dă putere, dar o putere care trebuie folosită cu maturitate. Este un fel de resetare psihologică profundă, lui Marte îi place în Capricorn, aici este în exaltare. Apoi se formează luna nouă din Săgetător, va activează casa 11-a și acest tranzit, vorbind despre viitor, prieteni, comunități. Această lună nouă deschide un portal puternic pentru viitorul tău. Este una dintre cele mai importante luni noi ale anului pentru voi, pentru că va aduce un început nou de colaborare. Un proiect colectiv cu impact major pe termen lung. Apariția unei noi comunități sau apartenența la un nou grup de oameni. O viziune complet nouă asupra direcției tale profesionale, dar și sociale. Este un moment ideal pentru a seta intenții legate de misiunea ta socială, de prieteniile reale din viața ta și de rolul tău în această lume, pentru că tot ceea ce începi să construiești acum are efect pe termen lung. Soarele intră în Capricorn pe casa a 12-a, așadar vedem că energia jonglează. Casa a 12-a am spus deja că este o casă a finalității, dar și a începutului. În semnul Capricornului, care este un semn riguros, matur și responsabil. Lumina soarelui cade pe acele zone, activează acele zone pe care în mod normal nu le vezi. Și asta înseamnă descoperirea unei frici inconștiente, clarificarea unei dinamici care te sabota în tăcere, înțelegerea lecțiilor karmice din ultima perioadă. Îți aduce și nevoia de odihnă și de recuperare, pentru că este nevoie de recuperare la nivel celular. Soarele în casa a 12-a ne spune că este timpul pregătirii interioare pentru renașterea noastră personală, care va veni odată cu intrarea soarelui în Vărsător, cu noul an, cu marea conjuncție dintre Saturn, care este și guvernatorul vostru, și Neptun. Apoi Venus intră în Capricorn, activează și ea casa a 12-a împreună cu Soarele și cu Marte și ne ajută. Vă ajută pe parcursul acestei luni în legătură cu relațiile, cu armonia și cu valorile. Venus în casa a 12-a în Capricorn îți poate aduce ceva legat de trecut, vindecare pe zona de relații. Poate fi și o relație, o idilă misterioasă, ascunsă, sau poate fi încheierea unui ciclu afectiv, dorința de liniște, introspecție și rafinare emoțională. Venus în Capricorn este o energie foarte serioasă. Este un tranzit care ți înmoaie sufletul, îți deschide inima, te ajută și te obligă practic să fii sincer cu tine însuți sau însăți. Poți experimenta o iubire secretă sau poți simți nevoia de a ierta și de a te elibera. De asemenea, fiind și guvernatoarea banilor, poate aduce acest tranzit atragerea unor fonduri din străinătate. În concluzie, pentru voi, dragii mei, această lună aduce clarificări afective și creative. Îți poți redescoperi bucuria vieții. Este o resetare la nivel financiar. Poți avea parte de noi conexiuni, noi grupuri de oameni, o comunitate nouă sau poți intra în niște proiecte mari, colective. Este practic, ia uite, Marte în Capricorn. Exact ceea ce toată lumea are nevoie prin intermediul acestei luni să facă pentru a ne pregăti pentru următorul an, pentru energia care declanșează un nou ciclu personal, pentru fiecare dintre noi în parte.
Marte, planeta acțiunii în Capricorn, în casa a 12-a, care te împinge de la spate să vrei să faci lucrurile pe care nu vrei să le faci, de care ți era frică. Atracție pasională, o idilă ascunsă mai poate fi, sau atragi magnetic, inconștient, privirile celorlalți sau pe cineva. Fecioara. Aici avem nodul sud karmic în acest moment și energia îți spune în felul următor. Eliberează-te de atașamente și de bagaje grele pentru a putea călători mai rapid în anul ce urmează. Voi îl aveți pe Pluton, pe ascendent în casa 1, care vă ajută să vă transformați radical identitatea și imaginea în această lume. În următorul deceniu, să spunem așa, cât timp Pluton este în afara limitelor, tot felul de situații pot apărea în viața voastră pentru ca voi să deveniți cea mai bună versiune a voastră. Și Taurul, unde Uranus, guvernatorul vostru, este acum în retrogradare. Apoi, începând cu anul ce urmează, va face o schimbare de semn, intră în Gemeni, iar asta pentru voi poate declanșa schimbări majore în tot ceea ce are legătură cu familia, cu spațiul locativ. Poate fi vorba despre declanșarea unei pofte de a vă reloca, de a vă muta, fie din orașul în care locuiți, fie din casa în care locuiți, fie din țara în care locuiți acum, către o nouă direcție, către străinătate, pentru că o avem pe Venus în Capricorn, sau poate fi vorba despre o resetare la nivel financiar, tocmai pentru că este nevoie de un plan de viitor mai stabil, mai strategic și respect. Vă recăpătați sub o formă sau alta unii dintre voi statutul, imaginea publică, recâștigați sau câștigați respectul celor din jurul vostru, dar prin atitudine, prin energia lui Pluton care este la voi în Vărsător. Să vedem la nivel de relații, plan financiar și emoțional ce ne spune energia. Pentru Vărsător, decembrie. Sunt tranzite care pe voi personal vă împuternicesc. Ideea este că această putere este ca o spadă mare și grea care trebuie mânuită corect și autentic. Și toate tranzitele în acest moment vă ajută să vă deblocați, să vă vindecați, tocmai pentru a ști cum să mânuiți acea putere venită de la Pluto. Pe zona de relație avem 5 de spade, 3 de bâte, 10 de cupe, asul de monede și regina de spade. Pentru unii dintre voi este un final de capitol. Se schimbă dinamica din relațiile voastre conștiente 1 la 1 la 180 de grade. Lăsați deoparte lucrurile care nu au funcționat și vă puteți orienta, concentra din acest moment pe viitor, pe un viitor mai bun, unde este necesar să faceți nu doar ceea ce vă place, ci și ceea ce este realist, concret și pragmatic. Vorbim despre o nouă abordare în zona de relații. Pentru aceia dintre voi care aveți parteneri de viață, soți, soții, este o schimbare de direcție în sensul în care vă reuniți împreună cu aceștia și faceți o strategie foarte clară pentru anii ce urmează sau stați de vorbă, tocmai pentru a înlătura din calea voastră, din viața voastră, discuțiile inutile, acele discuții mărunte despre tot felul de lucruri care chiar nu contează în viața noastră, pentru a vă suda relația. Este o lună de reconectare emoțională, este o lună în care veți vedea că vă apropiați mai mult de partenerii voștri de viață, acolo unde este cazul și relațiile sunt bazate pe respect. Recunoaștere din partea cuiva, cineva vă recunoaște importanța, meritul și tot efortul pe care l-ați depus în relația voastră de cuplu. Pentru alții dintre voi este o oportunitate de a cunoaște pe cineva prin intermediul unor grupuri mari de oameni. Mergeți undeva la un eveniment, la un concert, la cumpărături și apare o șansă. Poate fi vorba și despre posibilitatea unei reconcilieri, acolo unde a existat o separare, dar o separare care nu a însemnat neapărat ceva irevocabil. Ce aduce asul de monede? 6 de monede.
O lună în care lucrurile în casa voastră, în relațiile voastre vor fi echilibrate și stabile, toată lumea contribuie la ceea ce trebuie făcut. Iar asta pe voi vă eliberează pentru că veți avea multă energie în casa a 12-a care ne trage la somn. Practic veți vedea cum foarte mulți dintre voi veți beneficia de ajutor din partea familiei, din partea partenerilor de viață care vor prelua acele lucruri pe care voi nu le puteți face și veți descoperi un spirit deosebit de lucru în echipă. Înalta preoteasă. Este o lună foarte spirituală pentru mulți dintre voi. Puteți descoperi, să știți aici, în cercul vostru de prieteni niște dușmani ascunși, niște oameni care au fost foarte interesați de tot ceea ce le puteați voi oferi, dar la schimb nu au dat nimic. Deci, dușmanii ascunși pe care îi regăsim în casa a 12-a, pe care îi puteți elimina din viața voastră acum, puteți tăia pur și simplu relația cu aceștia, sau poate fi vorba despre revenirea la nivel financiar, despre încheierea unor provocări financiare, o lună de iubire, o lună în care puteți cunoaște pe cineva, o lună în care puteți ierta pe cineva sau cineva vă poate ierta pe voi, o lună în care relațiile se pot suda mai puternic ca niciodată. La nivel financiar avem Luna, 3 de cupe, Regina de cupe și 5 de bâte. La nivel financiar ați avut foarte mult de luptat pentru a vă câștiga respectul sau pentru ce era al vostru și începând cu această lună, prin puterea exemplului, vă recâștigați dreptul profesional de a face niște lucruri, dreptul de a fi într-un grup, dreptul de a colabora cu cineva, niște drepturi de autor pot fi aici în discuție. Este o lună în care se dizolvă din calea voastră competiția și vă veți bucura extrem de mult pentru că puteți primi ajutor din partea unor oameni corecți, influenți. Poate fi vorba și despre faptul că puteți cunoaște pe cineva la locul de muncă sau posibil să aveți niște colegi care sunt extrem de atrași, ba chiar îndrăgostiți de voi. Să fiți atenți în acest sens. Pentru aceia dintre voi care ați avut provocări cu cheltuielile, totul devine mai clar, mai strategic și este necesar să începem să înțelegem ce ne trebuie, ce ne place, ce este util, ce este capriciu. Cu energia din casa a doua, asta vi se cere. 6 de monede din nou, echilibru și recalibrare, o resetare, o remediere. La nivel de statut, la nivel de imagine publică, lucrurile își revin la normal, își reintră cumva la normal pentru că trebuie și pentru că meritați. 5 de bâte din nou. Atenție la conflicte la locul de muncă, atenție la mici neînțelegeri sau la mici provocări care au legătură cu banii. În cazul în care cineva vă întârzie cu plata, nu așteptați, vă faceți singur dreptate. Și cavalerul de monede. Obțineți în sfârșit ceva, vi se returnează ceva. Diploma, statutul, dreptul de a face niște lucruri pentru alții dintre voi. Dacă ați stat cu sufletul la gură, ați stat în tensiune pentru a obține niște bani, pentru a vă recupera ceva anume, începând cu această lună puteți recupera. Și eremitul. Unii dintre voi așteptați cu sufletul la gură un răspuns oficial și îl veți obține. Este în favoarea voastră, se întoarce roata și în sfârșit reușiți niște lucruri la care înainte nu aveați acces sau pentru care ar trebui să așteptați foarte mult timp. Energia acestei luni vă spune în felul următor: orice plan ai, îl ții pentru tine, faci tu o strategie, dar știi doar tu. Și inventatorul, inovație, imaginație, creativitate, tehnologie, ceva ce își revine la normal, acolo unde anterior, din punctul vostru de vedere, ați dat greș. Lucrurile își revin la normal după îndelungi încercări. Idei foarte inspirate, ba mai mult decât atât, trasați o nouă direcție. Sunteți sub o formă sau alta un lider de opinie, iar pentru alții dintre voi energia spune în felul următor: este nevoie să îți actualizezi informațiile pentru a putea câștiga mai mulți bani în viitor, posibil niște cursuri
în câteva săptămâni. Să începeți să vă gândiți la o strategie. Aici avem casa 8, taxe, impozite, datorii, tot ceea ce înseamnă banii împărțiți cu ceilalți, banii partenerului, resursele împărțite cu ceilalți. În câteva săptămâni vă recuperați, fie la nivel financiar, fie recuperați ceva, pentru că trebuie, prin ajutorul unor oameni influenți, puternici sau prin ajutorul unor specialiști. Iar aici putem vorbi despre notariat, despre avocați, despre experți în domeniu, experți contabili. Este un bilanț care va fi bun, este așa cum vă doriți. La nivel emoțional sau medical avem 4 de spade, regina de bâte, diavolul și 7 de monede. Pentru voi a fost un an ceva mai greu. Ați lucrat foarte mult timp, ați lucrat foarte mult, dar pe parcursul acestui an, din ce văd aici în energie, ați avut și niște pierderi. O formă sau alta, activitatea voastră a fost mai restrânsă, posibil să fie avut unii dintre voi chiar provocări financiare. Iar această lună vă arată cum vă puteți reveni. Apar oameni, idei, se creează un context, un cadru prin care voi să vă puteți reveni, dar singuri aveți de făcut aceste lucruri. Trebuie să aveți încredere foarte mult în voi sau fie o energie feminină oportunistă va cauza provocări de-a lungul timpului, fie o energie feminină încrezătoare vă ajută să deslușiți, să descurcați multe provocări pe care le-ați avut. De altfel, energia vă recomandă repaus în această lună, începând cu această lună, să faceți lucrurile cu sens și să nu risipiți energie vitală. Posibil să apară provocări cu sistemul osos, aveți nevoie de somn, de odihnă sau să lăsați lucrurile să se întâmple și să aveți încredere în modul în care lucrează energia. Încrederea vă duce sus către rezultate optimiste și favorabile. 10 de cupe, o dorință îndeplinită, respectul cuvenit, armonie în familie, o regenerare, o vindecare. Și din nou 6 de monede. 6 este numărul familiei, 6 este numărul armoniei, îndrăgostiții, alegeri. Dacă ați făcut alegeri neinspirate în trecut, iertați-vă și treceți peste. Mergeți înainte fără a mai căra după voi acea frecvență a eșecului. Mergeți înainte către succes pentru că puteți avea foarte multe beneficii. Se clarifică niște provocări financiare, dar și ceva ce a avut un impact major pentru voi la locul de muncă, în legătură cu locul de muncă și cu banii. 10 de monede. Începeți să vă reveniți. Este o resetare generală pentru voi și veți vedea cum încet, încet lucrurile se deblochează și cum încet, încet vă repoziționați acolo unde vă doriți. Câștigați teren din ce în ce mai mult. Și aveți și banii necesari pentru tot ceea ce vă doriți, chiar dacă acum, în acest moment, nu pare că situația se poate rezolva. Mai luăm o carte și apoi vedem ce ne spun și talismanele. Avionul. Planuri pe termen lung. Din nou numărul 6 și semnul vostru, Vărsătorul. Planuri în ceea ce privește familia, casa și locul de muncă. Toate lucrurile pe care încercați să le controlați s-ar putea să vă iasă, s-ar putea să nu. Energia vă recomandă să vă lăsați purtați de influența lui Pluton, care vă ajută să vă transformați. Acolo unde lucrurile nu mai merg, unde nu vă ies, detașați-vă și mergeți în altă direcție, pentru că veți vedea cum intuiția, sufletul vostru vă poartă către noi oportunități, către un viitor mai bun, pe care nu avem noi oamenii cum să îl descoperim, cum să îl anticipăm. Lucrurile vor merge bine și se regenerează și uite, o mare transformare. Pluton în Vărsător. Pluton în Vărsător, 6 și 9, se uită în oglindă. O nouă eră, alchimie, transmutare, ascensiune. Sunteți în prag de sărbătoare la propriu și la figurat, sunteți în prag de schimbare majoră în anul ce urmează. Saturn, care este coguvernator de Vărsător alături de Uranus, schimbă semnul. Ambii voștri guvernatori schimbă semnul, în timp ce voi îl aveți pe Pluton în Vărsător la voi. Asta înseamnă schimbare de direcție. Să vedem ce ne spun și talismanele.
schimbare la nivel financiar. Rezolvi ceva legat de o instituție, ceva ce te-a influențat, ceva ce te-a stresat. Gata cu drama. Poți exclude din viața ta niște persoane care ți-au luat energie vitală, se închid capitole vechi. O victorie, un început, nebunul, se sparge ghinionul. Este nevoie de foarte multă adaptare. Bucurați-vă de această perioadă pentru a vă face planuri, pentru a face o strategie, soluții bune, schimbări bune pe zona de relații, cadouri, bucurie foarte multă, o relație care se poate repara. Orice înseamnă asta, la locul de muncă, cu prietenii, o creștere, o energie fertilă, profesorat, mentorat, învățați ceva nou, aptitudini noi, pentru că sunteți ajutați, aveți oameni în jurul vostru care vă ajută. Luna nouă din Săgetător, 19 decembrie, după data de 19 decembrie, lucrurile în viața voastră se transformă. Energie de copil, curiozitate, cursuri noi, predați sau învățați. Iar aici avem inițialele J, O, R și T. Cineva care v-a tras în jos, veți descoperi că în viața voastră exista cineva care v-a tras în jos și puteți în acest moment să restabiliți ordinea și echilibrul în acest sens. O sortare. Este o lună care vă ajută să cerneți foarte bine ceea ce vreți să rămână în viața voastră și ce nu. Și să vă faceți niște planuri foarte coerente pentru viitor. O lună în care vă puteți juca, o lună de bucurie, o lună de armonie, o lună în care Jupiter din Rac vă ajută să reparați tot ceea ce nu a funcționat. Jupiter este în Rac, iar voi aveți Racul pe casa a 6-a. În rutina voastră se schimbă complet dinamica. Aveți oportunitatea să vă schimbați dinamica, rutina, să vă îmbunătățiți sănătatea, să vă schimbați locul de muncă, se schimbă ceva în colectivul de la locul vostru de muncă. Punct ochit, punct lovit. Aveți un gând, aveți o idee, aveți o aspirație. Nu vă îndepărtați de sensul vieții voastre. Luptați pentru visele voastre. Eu vă doresc să aveți o lună decembrie minunată, așa cum vă doriți și voi, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!